În acest tutorial vă voi arăta cum se poate întocmi declarația 394 folosind Mastercon 394, unificator și generator. Pentru început vom selecta anul și intervalul pentru care dorim declarația. Noi vom face pentru luna ianuarie 2012. Acum completăm datele societății. Cuiul ei, domiciliu fiscal, telefon, fax, e-mail, numele dumneavoastră sau numele persoanei care întocmește declarația și funcția. Apăsăm pe continuă. Acum vom selecta fișierele Excel din care vom importa datele. Fișierele respective trebuie să aibă o structură bine determinată și anume aceasta din partea dreaptă. Este obligatorie ca structura să fie respectată. Nu se admit coloane goale, de exemplu prima coloană trebuie să fie neapărat furnizorul, exact cum este descris. Primul rând din tabel trebuie să conțină numele coloanei și nu altceva. Dacă este totul ok, apăsăm pe butonul acesta, deschide fișierul de importat, selectăm fișierul care ne interesează. Acest fișier conține mai multe pagini. Va trebui să selectăm pagina cu documentele, în cazul nostru cu cele de achiziție, pentru că așa am selectat mai sus. Apăsăm pe pagina dorită și pe alege. Observați că au apărut datele din acel fișier. Dacă este totul ok, apăsăm pe butonul acesta pentru a fi preluat în declarația 394. Mai departe putem să importăm și alte fișiere Excel, de exemplu fișierele facturile de vânzare. Apăsăm aici, selectăm fișierul, dăm ok și acesta are mai multe pagini, apăsăm aici, îl adăugăm în declarația 394 și așa mai departe. Și putem importa oricâte fișiere Excel. Mai putem importa și fișiere XML care conțin declarația 394 generată din alte programe și pe care vrem să le adăugăm la declarația noastră inițială. Mai departe apăsăm pe continuă. Aici observați datele din declarație, așa cum au fost preluate din cele două fișiere. Ce avem de făcut aici? În primul rând verificăm cifrurile dacă sunt ok. Programul a avertizat că sunt greșite. Va trebui să le corectăm. O să punem un cod fiscal la întâmplare, dar care este ok. Verificăm cifrul și acum este în regulă. Mai departe, apăsăm pe creează fișierul PDF. S-a generat fișierul XML. Mai departe apăsăm pe generează PDF. Fișierul a fost creat, apăsăm OK. Aceasta este declarația 394 generată de program. Încă nu este semnată. Dacă doriți să o semnați, va trebui să selectați tokenul pe care îl dețineți și să-i puneți PIN-ul. Apoi apăsați din nou pe generează PDF. Dacă doriți să o depuneți la ANAF, apăsați pe acest buton, iar dacă vreți să verificați starea declarației depuse, apăsați pe verifică stare. Vă mulțumesc!